Salut prieteni, eu sunt Headmaster și bine v-am găsit la o nouă serie de pe acest canal. Astăzi avem un nou joc care se numește Sniper Elite V2. Am pomenit despre acest joc, mi se pare că într-un episod din Unturned, dar nu știu, să vedem, nu știu cum o să postez, așa că poate o să vină episodul cu Unturned în care zic despre acest joc mai târziu decât jocul și altele. În fine. Deci avem acest joc. Acest joc este un shooter foarte bine făcut, este un pic mai vechi, dar este super tare. Hai să vedem cum ne jucăm. Aici aici, na, e dificultatea. Noi dăm pe medium, într-un fel. Sunetul cred că este dat foarte încet. Da, este dat foarte încet. Hai să sar eu peste aceste cinematice și să mai schimb eu câteva chestii aici. Audio, hai să-l punem. Ouleu. Cred că e bine așa. Ia să ne ducem la display și să dăm grafica la maxim să vedem ce se întâmplă. Să mă uit în jur. Așa. Zoom. Cum fac zoom? B. Aha, așa fac zoom. Și acum? Hai da. Se mișcă bine jocul. Și cred că e pus pe ultra acum. Dar, cum ziceam, e un joc mai vechi, așa că nu necesită foarte multe... să ai un calculator foarte bun. Punem ăsta aici. Și ăsta aici. Perfect. Ce trebuie să facem? Că crouch. Eu am mai jucat puțin jocul ăsta. Așa. Și trebuie să mă snicăresc așa pe aici. E un joc super. Aproape că l-am terminat eu, dar... ce trebuie să iau? O piatră. What the fuck? Nu mai știu să fac tutorialul. Hai. Nu mai știu să fac tutorialul. Așa se întâmplă dacă nu mai joci un joc de foarte mult timp. Unde trebuie să arunc o piatră? Acolo trebuie să o arunc? Cred că chiar nu am aruncat-o bine. Serios? Serios, nu mai știu să fac tutorialul. Da. Deci cam exact asta se întâmplă dacă nu mai joci un joc atât de mult timp. Deci stai așa, deci hai, reluăm. Așa. Deci iau pietricica și unde o arunc? Aha. Păi hai cu arunc așa încolo. Aha, hai că de data asta am aruncat-o bine. Așa, hai că, deci așa trebuia să fac. Pe burtă. Pentru a trece prin spații foarte înguste. Și
Și mai există încă un joc, Sniper Elite V3. Și ăla e un joc foarte șmecher, pe ăla nu l-am jucat deloc. Trage, frate. De ce nu vrea să tragă? Trebuie să trag cu pistolul. Aha, fiindcă are amortizor, m-am prins. Îți dă și niște puncte care nu știu, habar nu am ce faci cu ele. Destroy, stai. Așa. Și acum unde mă duc? Aha, o iau așa pe aici, frumos. Deci în jocul ăsta ești un sniper care se infiltrează în diferite misiuni. Și trebuie să omori totul. Tu ești german sau ceva, nu știu. Chiar nu știu treaba asta, că nu am stat să mă uit acolo la videoclipul ăla. Niciodată nu am stat să-l văd, pentru că nu m-a interesat. Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face. Neither did his right. Hai să vedem ce se întâmplă. Mi se pare că trebuie să îl împușc pe unul dintre ei în cap. Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered, so there was no wind to worry about. I had to aim one notch. Parcă trebuia să-mi zică să pun shift-ul. I controlled my breathing to steady my aim. And then Pe E era. shoot. Ce mă? Am ratat? Acum. Uite ce-mi place faza asta. Epică. Bă, da. Mamă. Hai, da. Așa. Hai să ne luăm, am pușcat cu ăștia. Uite unul acolo. Headshot, frate. Bă, ești nebun, chiar nu mai pot să trag. Deci se vede că nu mai joc așa de mult shootere din astea. Uite, poc, direct, headshot. Mamă, de ce ador faza asta? Numai headshot a fost, n-am fi. Mamă, plămânii direct. E șmecherul jocul ăsta. Bine că vă mișcați, mă. Din 200 de gloanțe odată nu le-au pe ăla. Ia să încerc să-i dau headshot. Și tot nu nimeresc. Deci oricât... Doamne, sunt praf, ce să mai... Hai, gata, că mai încerc să joc mai bine acum. Hop, cum vine glonțul și direct prin burtă. Prin picioare. I-a rupt picioarele. Nici mouse-ul meu nu merge foarte bine. Îmi sare așa, destul de mult ținta. Hai, frate, că te iau. Aha, mâine. Da, mai e încă un punct acolo. Care nu știu ce face. Care tragi, mă? Uite, ăsta aici. Uite și tu, na. Uite cât de imprecisă-i ținta. Deci eu trag fix pe el și se duce aiurea. Uite, mai e unul aici. Aleluia! Mai sunt, știu eu că mai sunt. Deci nu înțeleg, deci voi vedeți? Deci pun EU. E mult mai greu să tragi acum decât era înainte. Înainte nu mai era păgăria aia. Uite, trag mai bine fără EU ăla pus. Nu, deci chiar stau deja de 2 minute să încerc să-i împușc pe ăștia. Și tot nu reușesc.
Mă, voi vedeți? Eu trag fix pe el și el nu moare. Ce naiba, mă? Bă, nu pot să înțeleg, frate. În sfârșit! Headshot direct. Aia, banul, tot. A, deci chestia arată unde vine glonțul. Aha, deci trebuie să trag mai sus, gata. Tocmai am spart. Voi ați văzut? Aha, deci să scap de aici, hai da. Dăm pistolul. Poc. Cu pistolul e mult mai ușor. Așa. E mult mai ușor cu pistolul de tras decât cu luneta. Și faza e că la CS mă descurcam destul de bine cu luneta. Și aici... Da, na. Oh, fugi. A intrat ăsta cu tancul peste mine, bă, ce nesimțe. Nu-mi lase și mie puțină intimitate. Hai da. C. Cum era, mă? Z. X. Nu mai știu pe ce făceam... Pe ce mă puneam de tot pe burtă. Aha, tot pe C. Complicat joc. Nu poate să se ridice. Mamă. Stai. Opa. Păi de capul meu, ce trage ăsta? Lasă-mă, frate, în pace. Măi, ce canci de pistol e ăsta? Trage, frate, așa. Mă, nu e bun pistolul ăsta de nimic. Nu e, bă, deci absolut de nimic. Hai, frate, hai, aleagă. Sprint. Hai, mă, revinuți. Bă, pușcă, dăm, frate, pușcă. Mamă, i-am spart fățăul. Bă. E al naibii de greu. Mai sunt oameni. Unde ești, frate? Unde ești? E sus, bă, te nu mă lași. Știi ceva, bă? Hai că te-am lăsat, papa. Ia, fii atent cum mor. Da. Aplauze pentru mine. Se pare că sunt super pușcărie la acest joc. Dă-mă pușca asta. Nu, dă-mi AWP-ul direct. Hai. Unde ești, frate? Schimbă pe pușcă. Altceva, tată. Altfel te vedem. Bă, ce greu mor ăștia. Bă, ce greu mor ăștia. Era unul sus acolo care campa, dar nu m-a văzut. E destul de greu să joci jocul ăsta. Pentru că nu joci... adică nu e... să vezi așa, nu mai știu cum se numește exact. Să vezi... nu mai știu exact cum se numește, chiar nu vine acum să zic. Și iar cu AWP-ul. Și iar 10.000 de gloanțe ratate.
Poc! Na, mă, satură-te, mă. Na, mă, satură-te și tu. Hai că mi-a mai reintrat așa puțin în formă. Uite, bă, nu pot să văd de aia. Și nu pot să nici să trag cel puțin de aia. Hai, mă, încarcă mai repede. Te-ai dus, fraiere. Îmi place cum vine așa slow motion glonțul și... ăla tot încă nu a murit. Na, satură-te, mă. Uite ce mișto e pe aici. Cred că asta e gata, sau nu? Gata. Acum, nu, încă un, bă, cât sniperiști, bă, băiatule. Headshot, ăsta e headshot. Mamă, cum mi-a rupt așa capul. 645 de puncte pentru asta. Pe aici, nu? Parcă așa era. Și cred că asta e cam prima misiune, ha? Da, deci asta este prima misiune și o să fac câte o misiune pe episod. Așa că dacă vă place această serie și vreți să continui, dați un like, un share, un subscribe. Până data viitoare, mai bine. Bye bye.